Ca să putem face prăjituri cu vișine și iarna, este bine să pregătim câteva conserve de pe acum. În afară de congelare, o metodă ce nu are nevoie de rețetă, putem să conservăm vișine în alcool sau în suc propriu. Pentru vișinele în alcool avem nevoie de 400 de grame de vișine, 200 de ml vodcă de 40 de grade și 200 de grame de zahăr. Procedeul este simplu ca bună ziua. Punem vișinele într-un borcan cu capac etanș. Nu trebuie sterilizat, trebuie doar să fie curat. Vișinele sunt folosite cu sâmburi, chiar dacă aceștia au cantități mici de amigdalină, o substanță care se transformă în cianură când o digerăm. Cantitățile din această substanță sunt însă prea mici pentru a fi dăunătoare. Deasupra turnăm alcoolul, apoi zahărul. Închidem borcanul și păstrăm în cămară timp de 2-3 luni, timp în care vom agita din când în când pentru a încuraja zahărul să se dizolve complet. Și gata! Am aici un borcan de anul trecut, ca să vă arăt și produsul final. Evident, trebuie să le scoatem sâmburii atunci când le folosim. Vișinele în alcool sunt diferite față de cele din vișinată, pentru că nu are loc și un proces de fermentare. Fructele își păstrează o formă mult mai frumoasă, adică abia dacă se zbârcesc, ceea ce ne permite să le folosim și pentru ornat. De asemenea, ele sunt mai dulci și mai slab alcoolizate. Aici este o bucățică de vanilie, anul trecut am pus și vanilie și nu veți greși dacă veți face la fel. Aceasta este metoda mea preferată de a conserva vișine. Și lichidul îl folosesc pe post de sirop. Nimic nu se pierde. Pentru a conserva vișine în suc propriu, avem nevoie de vișine fără sâmburi și puțin zahăr. Pentru această metodă, vă recomand să folosiți borcane de 380 de ml cu o gură largă. Toată șmecheria este să îndesați cât mai multe vișine în borcan fără să le striviți. Aici trebuie să încapă minim 300 de grame de vișine. Dacă îndesați mai puține fructe după fierbere, veți rămâne cu un spațiu gol în borcan destul de mare. Deasupra adăugăm 3 linguri de zahăr și înfiletăm bine capacele. Luăm o oală potrivită pentru cantitatea noastră de conserve, punem un prosopel la bază, punem borcanele înăuntru și adăugăm apă până când nivelul lichidului ajunge fix sub capac. Punem la fiert. Din momentul în care apa fierbe, lăsăm 30 de minute. Dacă lichidul scade prea mult, atunci mai completăm cu apă fierbinte. Apoi închidem focul și lăsăm borcanele să se răcească lent în oala cu apă. La sfârșit vor arăta așa. Vișinele își vor lăsa sucul, iar zahărul va fi dizolvat. Se pun în cămară și se folosesc după nevoie. Vă pup, dragilor! Spor la conserve!